Mă, fraților, vin și eu de la școală acasă și mă duc acasă și o să încep filmările de la episodul 2 din Squid Game creat de mine. E cam același lucru, numai că e creat de mine și alte chestii. Episodul 1 l-am făcut cu niște prieteni de mei, Gaming Star, adică David și celălalt n-avea canal de YouTube, dar îl chema Nicolas. Și na. Șnițel. Era ăla. Mergem acasă și să mă apuc de filmări. Aici se vede diferit pe telefonul ăsta. La mine se vede diferit cu ochii mei. M-am simțit pe fetița asta. Mereu bine să mai înaintez eu, să fiu aproape de casă. Mai înaintat. Deci... Mamă, deci m-am jurit la fotbal, m-am jucat și uitați ce m-am jurit aici, am curgea sânge. Fraților, am o chestie cu un băiat care eram eu. M-am certat în clasa 1 acum un an. Mama și frate, acum că m-am certat cu el, el e în clasa 3, atunci era a doua. Bă, că m-am certat cu el, acum suntem inamici sau ceva. E prost, ce să zic. Și eu am acceptat să fim inamici pentru că eu nesimțit și am făcut-o, am jurat-o. M-am jurat pe mine, pe mame și așa, nu vă mai dau detalii, nici n-am voie să zic ce cuvinte a zis el. Și, fraților, azi m-am certat cu unul din clasa mea, care e a doua cu mine și eu la ea a treia și frate să iei în clasă la ei. Da, și ăla se crede mare să ia apărarea lui ăla sau așa, lui ăla și... M-a dat mine de ce m-am certat cu el și am zis că vreau că poți cum mă doare în cot. De ce? Treaba lui nu-mi pasă. Și el m-a înjurat, azi s-a întâmplat asta, fraților, și bă, și m-a și scuipat, dar nu m-a nimerit. A vrut să mă scuipe, dar nu m-a nimerit. Să-i fie rușine, dă-l naibii. Un prost, ce să zic? Prost, crescut în junglă, ziceți voi, fraților.